începere în domenii ale guvernării, pe fiecare domeniu în parte, care nu au avut activitate în partidele consacrate și compromise în clipa de față și care pot să formeze un guvern cu o persoană valabilă. Nu mai există în țara asta o persoană valabilă moral și profesional care să nu fie membru din partidele astea? Dați la uși deschise. Răspunsul este că sigur că există și se poate face un guvern de tehnocrați, dar nicio decizie a acestor tehnocrați nu poate fi implementată fără sprijinul partidelor care fac parte din Parlament. Da, dar acest guvern poate beneficia de sprijinul străzii, de sprijinul zecilor de mii de oameni, nu al celor cât sunt acum la discuții la cafele cu domnul Iohannis acolo. Nu, forța sunt aceștia, 50.000, 70.000 de oameni în stradă, când Parlamentul va încerca să-și facă membrele, ca de obicei, peste un guvern de tehnocrați, de oameni, de profesioniști care înțeleg să-și facă corect meseria, intervine strada și blochează Parlamentul astfel de, pentru că le e frică, domnule Petreanu. Le va fi frică, pentru că vin alegerile peste un an, când pot să zboare din funcții, când nu vor mai avea nici imunitatea aia de care se agheață cu ziarele și pe urmă vine DNA-ul să intrebe de sănătate. Nu mai pot să voteze între ei acolo să scape. Ioan, dacă mai ești cu noi, Ioan, bună ziua! Bună ziua și mă bucur că am putut să interview cu dumneavoastră. Totuși, zilele astea am avut un precedent cu un istoric destul de vechi, pentru că s-au întâmplat multe lucruri și până la urmele două lucruri încă nu sunt la zi. Una este corupția care nu putem schimba de pe o zi pe alta. E nevoie de, din punctul meu de vedere, e nevoie de un sistem informatic mult mai bun. Și doi este justiția, care încă noi n-am uitat că românii din diaspora n-au votat, sau chestiile de genul oamenii încă n-au uitat. Mă rog, votul nu ține de justiție aici, organizarea alegerilor. Păi, organizarea și de ce nu s-au întâmplat în mod corespunzător, sau de cine cu o demisie nu ne mulțumim. Pentru că au fost, toată lumea știe că a fost un joc politic la mijloc. Vă referiți la alegerile din 2014 sau cum? Da, când românii n-au putut să voteze. Da, sunt cercetări, este un